Mama, de George Coșbuc. În vaduri apere pe scurg și vuiet dau în cale, iar plopi în umedul amurg doinesc eterna jale. Pe malul apei se împletesc cărări ce duc la moară, acolo, mamă, te zăresc, pe tine într-o căscioară. Tu torci, pe vatra veche ard, pocnind din vreme în vreme, trei vreascuri rupte dintr-un gard, iar flacăra lor geme. Clipește abia din când în când cu stingerea în bătaie, lumini cu umbre amestecând prin colțuri de odaie. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Un basm cu pajuri și cu zmei începe acum o fată. Tu taci și asculți povestea ei și stai îngândurată. Și firul tău se rupe des, căci gânduri te frământă. Spui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țântă. Scapi fusul jos, nimic nu zici când fusul se desfiră. Te uiți la el și nu-l ridici și fetele se miră. O, nu, nu-i drept să te îndoiești. La geam tu sari deodată, prin noapte afară lung privești. Ce vezi? Întreabă o fată. Nimic. Mi s-a părut așa. Și jalea te răpune. Și fiecare vorba ta e plâns de îngrupăciune. Într-un târziu, ne ridicând de jos a ta privire, eu simt că voi muri în curând, că nu mai sunt în fire. Mai știu și eu la ce gândeam, aveți și voi un frate. Mi s-a părut că aud la geam cu degetul cum bate. Dar n-a fost el. Să-l văd venind, aș mai trăi o viață. E dus. Și voi muri dorind să-l văd odată în față. Așa vrea poate Dumnezeu. Așa mi-e datul sorții. Să n-am eu pe băiatul meu la cap în ceasul morții. Afară-i vânt și e înnorat și noaptea e târzie. Copilele ți s-au culcat, tu, inimă pustie, stai tot la vatră încet plângând. E dus și nu mai vine. Și adun târziu cu mine în gând, ca să visezi de mine.